Sindromul ovarelor polichistice, o patologie frecvent tratată în cadrul clinicii noastre, cu toate că nu are o cauză pe deplin elucidată, în apariția lui pot să fie incriminați factori genetici, rezistența la insulină și o creștere a hormonilor masculine, adică a hormonilor androgeni. Sunt Florica Aljobori, medic primar obstetrică ginecologie și aș dori să scot în evidență niște simptome care ne duc cu gândul spre acest sindrom, respectiv cicluri menstruale neregulate, în general care se succed la intervale mai lungi de timp. Un alt simptom este o pilozitate accentuată, adică hirsutism, datorită creșterii hormonilor androgeni, acnee accentuată și câteodată căderea părului. Pe lângă această simptomatologie pot să mai apară dureri pe vine menstruale și o problemă care influențează foarte mult viața de cuplu este infertilitatea. Dar, vă dau o veste bună, această infertilitate, cu un tratament corect condus și personalizat, se poate trata. Vă așteptăm în clinica noastră pentru consultație și pentru a institui un tratament adecvat dumneavoastră.